Salutare și bun găsit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre cum să treci peste o depresie foarte grea, de o durată destul de mult. Salutare, dragii mei, și bun găsit la un nou video! Astăzi vom vorbi despre cum să treci peste o despărțire mai grea, peste o depresie, mai bine spus. Cum să uiți mai ușor de ce s-a întâmplat. Cum să ai putere să te ridici mai repede în picioare după ce ai fost dat la pământ. Așadar, majoritatea am trecut printr-o despărțire, printr-o relație frumoasă care cu timpul s-a stricat, s-a încheiat. Aceasta este o despărțire cam dureroasă pentru majoritatea din noi. În final nu mai contează circumstanțele, cine a fost vinovat și cât a greșit, deoarece încheierea unei relații este deseori dificilă și ne împiedică să adoptăm o perspectivă optimistă asupra viitorului nostru. Timpul vindecă toate aceste lucruri, în unele cazuri mai greu. Aici contează iubirea noastră față de partener sau de parteneră. Există și câteva lucruri pe care le-am putea face pentru a grăbi procesul de a trece peste această depresie, să ne ridicăm mai repede în picioare, cum s-ar spune. Un prim pas este evitarea contactului cu fostul partener sau cu fosta parteneră, cel puțin pentru o perioadă. Multe persoane păstrează o relație de prietenie cu fostul sau fosta pentru a nu renunța cu totul la posibilitatea unei împăcări sau pentru că îi se pare prea greu să rupă orice legătură cu celălalt în funcție de circunstanțe. O relație de prietenie este posibilă, însă nu înainte de a fi complet sau completă. Ca să poți face o relație de prietenie cu fostul partener sau cu fosta parteneră, trebuie să fii în totalitate vindecată de rănile care te dor, din orice punct de vedere emoțional. Multe persoane nu prea realizează că o mare parte din suferința pe care o resimt nu are o legătură cu relația care tocmai s-a încheiat. Povestea de dragoste se încheie întotdeauna cu un motiv. De cele mai multe ori despărțirea a fost precedată, fie a fost vorba de nemulțumiri legate de ceea ce a făcut sau nu a făcut unul dintre parteneri, fie au fost multe conflicte care au generat dezamăgiri și suferință. De aceea majoritatea persoanelor nu vor de fapt vechea relație, ci își doresc povestea de dragoste pe care ar putea să o trăiască cu altcineva. Însă aceasta nu a existat în realitate. Este doar o proiecție a imaginației și a dorinței noastre. Evident că la început lucrurile erau diferite. Cei doi parteneri se completau reciproc și se făceau fericiți unul pe celălalt, se respectau, etc., etc. Dar acest fapt a creat expectanțe și planuri de viitor. Dar pe parcurs, anumite aspecte s-a schimbat, iar o relație cuprinde toate momentele din viața ei, nu doar părțile frumoase care au fost, dar și părțile puțin mai frumoase, părțile care ne-au durut, mai pe scurt.
O strategie eficientă pentru a depăși un impas este notarea amintirilor neplăcute și a conflictelor, precum și în felul în care acesta ne-au făcut să ne simțim atunci. Următoarea etapă ar fi citirea acestora, încercarea de a retrăi acele momente cât mai viu posibil. Scopul nu este acela de a genera furie față de fostul sau fosta parteneră, nici de a-l denigra, ci de a vedea situația într-o manieră mai obiectivă și de a înțelege de ce această manieră mai obiectivă și de a înțelege de ce relația s-a încheiat. Nu putem trece peste suferință fără a accepta ceea ce s-a întâmplat. Așa ceva este imposibil, indiferent de vârstă. Atunci când cineva ne rănește, este direct să simțim furie pe moment. Este foarte dureros atunci când îl oferim partenerului încredere și afecțiune, iar comportamentele acestuia ne determina să reevaluăm felul în care îl vedem. O strategie de a ierta este încercarea de a vedea lucrurile din perspectiva persoanei care ne-a rănit. Majoritatea oamenilor care au intenția de a provoca suferința altora, acțiunile lor sunt cercetate pe ceea ce au ei de câștigat de pe urma lor și rareori se gândesc în felul în care aceste acțiuni îi afectează pe cei din jur. Asta nu înseamnă că e corect sau justificat, dar schimbarea perspectivei pentru a oferi uneori mai mult sens în legătura cu ceea ce s-a întâmplat și ne poate ajuta să ne vedem totul atât de personal. Ar mai fi un pas spre vindecarea acestei acceptări, faptul că încă iubim cealaltă persoană, chiar dacă relația s-a încheiat. Sentimentele față de fostul partener sau fosta parteneră, luați cum rezumați voi în situația de față. Aceste lucruri sunt absolut normale, dar este important să înțelegem că iubirea nu este un factor precum valorile incompotabile sau alegerile celuilalt. Au un rol vital în evoluția relației. Sentimentele se și schimbă în timp, iar dragostea romantică pe care o simțeam la început poate să dispară în funcție de cum vorbim cu partenerul, în funcție de respectul reciproc. Dacă noi oferim respect, iar el nu ne oferă la fel, atunci sentimentele vor dispărea treptat. Azi puțin, mâine încă puțin, poi mâine încă puțin și tot așa. Dacă dragostea nu coincide la amândoi parteneri, atunci dragostea va dispărea într-o bună zi, treptat, nu deodată, câte puțin în fiecare zi. Acum depinde de acțiunile celuilalt partener. Concluzia pentru a trece mai ușor peste o despărțire este important să rupem contactul cu fostul partener sau fosta parteneră. Este bine să avem aspecte pozitive, să ne iertăm pe noi, să-i iertăm și pe el sau pe ea. Odată ce iertăm persoana care ne-a greșit, avem și noi putere mai mari de a trece peste, chiar dacă ne doare încă.
O relație nu este un eșec doar pentru că s-a încheiat. Ea poate fi un câștig atâta timp cât învățăm ceea ce din ea și folosim această experiență pentru dezvoltarea noastră personală. Chiar dacă suferim mult în urma unei relații, nu va fi întotdeauna un eșec. Alteori este poate chiar un cadou de la Dumnezeu pentru a învăța niște experiențe noi. Concluzia cea mai bună este să învățăm să iertăm, ca să fim iertați la rândul nostru. Iar în momentul în care iertăm, veți simți cum ura sau furia din voi va dispărea și totul va fi puțin mai roz viața voastră, să spun. Și treptat vă veți vindeca mult mai repede decât să țineți ura în sufletul vostru. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare.